Nimica n-are ca pădurea, mai multe farme ce s-atragă, un suflet ce iubește taina frunzișurilor cu o umbră dragă. Și nicăieri nu poți mai bine de lumea întreagă să te pierzi, decât pe îngustele potece, sub bolțile cu frunze verzi. Frumos e muntele ce înalță spre ceruri fruntea lui semeață, frumos e câmpul ce se întinde ca și o mare de verdeață. Frumoasă, marea liniștită sau cu taluzul răzvrătit, însă nimica cu pădurea nu poate fi asemuit. Ea n-are în sânul ei castele, dar soarele, când o izbește, o populează cu fantasme și când o face de vorbește. Și aici zărești palate înalte, și aici, când ele se desfac, ridică vocea orice frunză și n-om se schimbă orice copac. Și câte gânduri nu deșteaptă, câte un stejar mai vechi ce știe a veacurilor dispărute povestea acea de bărbăție. El, ce sub umbra lui bătrână s-a dăpostească ca a putut, câte un Mihai al țării noastre, trăit și mort necunoscut. Pădure, cine nu iubește soava ta melancolie? Tu ce ridici spre ceruri brațe visându-ți dulcea poezie, și care om venind în tine nu se pricepe înălțat, cu rănile în piept închise, cu dor în suflet alinat? Poetul, dacă se așează la vreo răspântie cu fântână, vorbește cu izvorul albastru de-a codrului frumoasă zână. Ce se tot face nevăzută când nu sunt nici frați de cruci, nici verișori frumoși ca zmeii, nici poteră, nici haiduci. Și cântecele ce deșiră îi sunt adesea însuțite de milioanele de frunze în soare apune poleite, iar apa, alergând la vale cu un murmur nedefinit, le duce fără de-a ști unde și nici de unde i-au venit. Ciobanul, dacă se zărește printre desișul tău cel verde, de rând de-ar fi la înfățișare, înfățișarea lui și-o pierde. Și ca într-o cadră ce-ar cuprinde pe un păstor al lui Virgil, se întiperește o idilă pe chipul încă de copil. Îl vezi alături acum miei, pe care blând îl păstorește, cu pieptul gol, în vânt cu părul, ce albă față îi umbrește. Ca în vremul clasicele, ce simplu, dar și frumos și fericit, precum n-a fost până acum de nimeni încă închipuit. Voinicul, dacă pe sub seară și-a dăpostește a lui comoară, de dragoste înflăcărată sub umbra ta cel înfășoară. Din om, ce este el să-l faci să pară ca Sfântul Gheorghe de Măreț? Și tremură sărmana fată sub buza lui de îndrăzneț. Pădure, cadrul tău convine la bucurie și durere, dar cântecul ce pe-a mea buză începe azi a tresălta. Din nou, ca să răsune liber și să reia lui putere, pădure are tribuință de cadrul și de umbra ta. Cu gândurile mele singur aș vrea ca să mă pierd în tine, să simt o dulce voluptate sorbindu-ți aerul cel viu, să nu mai safle om să știe nici de-al meu nume, nici de mine. Și tot așa să nu mai fie nici om de care eu să știu, tăcut sub frunze ca nălucă, să mă strecor fără încetare, pe unde locul mai sălbatic s-ar întâmpla în drumul meu,
iar dând uitării lumea întreagă, și eu, s-am putere de uitare, rănit de lupta unei vieți pe care n-am cerut-o eu, spre soarele ce se ridică să cânt cu frunzele ce cântă, cu pasările modulându-și concertul lor neîntrecut, cu șoptitoarele izvoare ce în armonie se frântă, pe patul de albe pietricele ce le e veșnic așternut. Și cufundat prin al meu suflet, în armonie și verdeață, răpit din visele frumoase ce-n al meu cuget s-a rivi, să simt și lumea să înțeleagă că de are traiul vreo dulceață, e de a uita că-l porți pe umeri și amenință a te strivi.